Bună tuturor, eu sunt Silvia și bine ați venit pe canalul Silviu TV. Astăzi facem un unboxing cu toate obiectele pe care le-am primit mai recent și mai târziu. O să începem cu pachetul mai mic. Nu o să mai stau să arăt și cutia, deoarece e foarte mare și nu pot să ridic. Hai să o tai. Bine, vine de la nașa mea și avem așa. Asta am zis că o să-l folosesc pentru Crăciun. Este brad de cu suport și accesorii. Produs pentru pictat și decorat. Aici avem așa, două bucăți de brad pe care va trebui să le pictăm cu aceste acoarele. Sunt două bucăți de brad pe care va trebui să le pictăm cu aceste acoarele. Și avem și pensulă cu care trebuie să pictăm. Avem aici niște accesibili. Sunt trei. Bine, o să desfac ca să vă arăt. O să-l fac. Haideți să vă și arăt. Deci o să avem așa, pentru Crăciun, înainte de Crăciun, pregătirile pentru Crăciun, așa că apăsați pe clopoțel și dați subscribe ca să fiți în curent cu toate pregătirile mele de Crăciun, că mai sunt câteva zile, luni, o lună și câteva zile. Așa, avem această pentelă de pictat cu ea, eu o să folosesc mai multe și acestea acoarele. Avem roșu, negru, galben, verde, alb și negru. Pentru a picta aceste două bucățele de brad, pe care apoi o să le facem, nu știu cum ne arată în desen, să le punem pe acest suport pe care și acesta o să-l pictăm, bănuiesc în modele diferite. Mai avem alte feluri. Avem așa niște accesibili cu cadouri. Și avem aici cum putem noi să decorăm și aici ce avem. Și tot ce avem. Aici acum putem să-l mutăm și aici o idee cum putem să îl decorăm. Și trebuie să avem așa două bucăți brad, 4 forme pretăiate pentru decorațiuni, o bucată suport brad, o bucată pensulă și 6 bucăți de... Aici scrie goașe. Așa s-ar numi goașe. Bine, revin imediat după ce le bag înapoi. Bun, cu atâta ne mai întâlnim de-abia la Crăciun. Bine, următorul lucru avem așa. Niște cărinoși. De fapt, sunt un fel de marcare de la Faber-Castell. Nu fac reclamă. Și avem unul verde. Wow, are mine destul de groasă. Și este verde. Nu știu dacă știți cum miros în general cariocile. Miros oribil. Sau marcarele. Avem unul de la FM1 Zebra. Portocaliu. Și unul aproape la fel ca acesta verde, numai că e altă culoare, pe roșu, tot de la Faber-Castell. Și bănuiesc că tot același... Mamă, cât de greu se deschide. Lol. Uitați, cam așa arată. Acesta? Da, are același miros. Un pic mai puternic. Bine. Cariocile acestea au fost. Bine, am primit câteva folite din acestea. Am primit una, două, 4 de-astea. Îmi trebuie pentru la școală, adică colegii care mă urmăresc o să înțeleagă. Bine. Și aceștia o să-i bag la lucruri folositoare. Avem un plic care bănuiesc că e gol, pentru că am
zis că am nevoie și de plicuri. Da, e gol. Am zis că am nevoie și de plicuri, dar am avut doar un plic, așa că mi l-a trimis la acesta. Am zis că am nevoie de plicuri pentru niște felicitări, că în ultimul timp am avut multe petreceri și n-am mai avut destui de astea plicuri. Și ultimele două, dar nu cele din urmă, sunt niște lucruri destul de interesante. Cam așa. Un fel de dosar unde să mi depozitez toate fișele de la Esle, roșu, pe culoarea roșie. Și așa, tot un dosar unde să depozitez foile, tot de la Esle. Acesta are ceva în el. Bun. Are câteva folii. Niște dosare aproape la fel, nu mai mici. Două. Pe gri. Acesta nu are plic de ăsta de așa, de scris, dar nu. Sunt trei. Sunt interesante. Și mai multe folii. Mult mai multe folii. Bun. Vin imediat după ce o să le depozitez. Bun, am pus tot ce era depus în acest dosar aici. Acesta l-am lăsat gândul și pe restul o să le pun departe. Dar credeți că doar atât am primit? Nu, deloc. Am primit aici încă o cutie. Nu o să vă vină să credeți. Am primit un nisip kinetic. Mulțumesc, Cargo Courier. Avem un kinetic send, the one and only kinetic send, never direct out. Și scrie în altă limbă mai jos. Natural send. Ok. Aici scrie în altă limbă. Și e Butterfly Garden Jumping Out Billions. Da, și mai avem aici instrucțiuni, cine nu știe să umble cu așa ceva. Hai să deschidem. Deschis e mereu greu. Wow! Interesant. Super mega interesant. Avem nisip. Dacă mă întrebați cum am vestit așa repede punga, păi erau efectiv astea așa, care le chestii normal. Avem un nisip kinetic roll. Și un nisip kinetic nou. Deci vedem ce putem face cu ele. Bine, mi-au dat câteva forme de plastelină. Bun, m-am întors, dar n-am găsit forme de plastelină, așa că am luat un bățin acesta de cafea, un trofeu așa, ca să bag în el, să fac un fel de trofeu și o cană. Hai să vedem. Bine, deci zicem mai întâi în instrucțiuni că trebuie să așezăm cutia la fel ca aici în poză. Să fie capac ridicat. Bine. O să testăm și acest joc să vedem oare despre ce e vorba. Bine. Am reușit să pun această cutie. Nu stă capacul fix, dar am reușit să putea bine. Punem acest nisip aici, dar hai mai să-l aruncăm bine.
facem sarmale. Ce știți voi? Hai, am făcut o sarmale în rol. Bine, să vă uite sarmale. Mai trebuie să vină un coleg mâine. Și de aștept. Știu despre ce e vorba. Hai să mai facem și cealaltă sarma. Am reușit să facem și această sarmă. Haideți să vedem ce ne iese. O să avem nevoie de ia să ne... Așa. Să vedeți și voi ce se întâmplă. O să avem nevoie de trofeu. Dăm aici la frumos, că aici o să lucrăm, să vedeți și voi. Și acest băț. O să-i dau. O să vedeți, bănuți. Hai să lucrăm mai întâi cu acest amor. Ok. E super tare. Stați să vedem ce scrie pe instrucțiune. Deci mai întâi să-l amestecăm bine înainte să formăm ceea ce trebuie. Deci o să-l amestecăm. Doamne, deci nu știu dacă vedeți. Eu acum îi dau o formă. El rămâne în această formă, dar dacă îl sparg, uitați cum se face. Oh my god, e super tare. Nisipul kinetic este viața mea. Nu știu dacă știți, este efectiv viața mea. Îmi place foarte mult. Bine, din acesta o să avem, să facem niște forme cu acesta, da? Bățe de ondulat și coară. Hai să-l facem un oval, haideți să-l facem un oval, că bărnesc că vă uitați mai mult, ok? Facem un oval așa, adunăm ce mai e pe aici. Bun. Asta e gata. Bine, imediat după ce mai aduc un băț. Bun, m-am reîntors, am mai adus un băț și niște farfurii. Bine, haideți să-l desfacem și pe următorul. Da, ăsta s-a adus. De cutie nu mai avem voie, avem nevoie doar de acestea. O să le dau așa, ca să putem lucra. Și cu acesta trebuie să le amestecăm super mega bine. Oh, vai. Efectiv, nisipul acesta kinetic chiar e antistres. Nu vrea să cred. Vă puteți juca cu el la nesfârșit, că nu se usucă, nu nimic. Puteți să-l băgați în apă să fie... Vai. Dar e și un fel nisiput și de la uscat, deci poate să fie uscat. Și ud. Deci, e uimitor. Data viitoare facem un unboxing la celălalt cadou. Bine, haideți să facem și din acesta câte formă. Mai tăi câte un tort așa frumos. Deocamdată ăsta nu e tort ăsta. Ce știți voi? Ăsta nu e un tort. Deocamdată.
o să aleg culoarea mauve. Și tortul facem la sfârșit, știți? O să facem două feluri de torturi. Deci, haideți mai întâi să punem în această ceașcă și să încercăm să facem noi o ceașcă, adică, da, îl mai amestecăm o dată, bine. Să încercăm să facem și noi o ceașcă, un mâner îl facem separat, asta, măcar forma să ne iasă. Este curat? Da. Haideți să o punem aici. Poate unii dintre voi nu știți, dar nisipul kinetic este alcătuit din nisip natural cu apă și nu știu ce mai are el ceva ca să reziste. Și sclipici al meu, de exemplu, și niște colorant. Poți să treci și fără sclipici, fără colorant, dar eu am ales să-mi iau cu lipici colorant. Bine, am făcut forma. Ziceți că facem ceai. Dar chiar după aia facem și ceai, nu? Uitați, la tort o să facem două feluri de ceai ca să se consume bine. Nu facem ceai, ce facem? Nu, ceai, nu. Bine, haideți să vedem cum îl scoatem. Deci, e ușor. Îl băgăm un pic înapoi. Și acum să-i facem mânerul, deci. Luăm un pic să vedem dacă stă. Luăm foarte puțin. Haideți să vedem. Cred că atât ajunge. Cam așa o să fie mânerul. Haideți să strângem ce e pe jos. Wow. A ieșit asta. Cam așa a ieșit băutura noastră, cana noastră mou. Haideți să-i atașăm mânerul. Sau ce mai rămâne din el. Că asta nu pot să-i zic mâner. Da, mai bine fără mâner. E, nu știu, o cană de asta mai personalizată. Fără mâner. Să-i fac o gaură. Ce ingenios. Trebuie să-i mai tai din nisip ca să pot să-i fac gaură, ca altfel să se rupă. Nu mai pot să-i iau ăsta. Gata. Imediat o să vă arăt și vouă cum arată gaura, dar că trebuie să-l bag la loc ca să nu se dărâme. Uitați. Nu prea știu cum este, dar hai să zicem că e un fel de cratiță. Hai să-i facem și în partea asta. Iar nu mai pot să ridic brațul. Bine, a ieșit. O punem înapoi, o mai secerăm așa, să nu mai cade din ea. Și primul nostru ceai cam așa arată. Mai punem un pic în formă. Acum. Așa. Bun. Prima noastră cană, de fapt, că ceai am mai făcut. Haideți să facem din nou un tort. Și punem deoparte și începem cu tortul tort. Hai să facem și din el și voi spuneți în comentarii la prima rundă care e și mai bine. Cana mov sau cana roz? Noi la cana roz a trebuit să facem alt model, adică nu cu două mânere sau ceva de genul, altul. Ha.
Ce interesant. M-a captivat chestia asta. Bine. Repetăm chestia asta. Punem înăuntru. Da, iar am pus bățul pe jos, o să-mi fie greu să-l iau. Gata. Bun, o să mai pun un pic. Haideți să vedem dacă e de ajuns. O să pun mai mult, că măcar mai tăiem. Bine, hai să strângem aici, că nisipul kinetic se mai mișcă din loc. Cam așa arată deocamdată. Și o să tăiem. Hop. Hop, așa. Cam așa arată. Haideți să vedem cum putem face mânerul. O să-i fac... O să fie surprins. O să fie greu. Așa. Și cred că o să-i fac un pic și așa. Cam așa arată mânerul aici. Vreau să-mi spuneți care aici mai bine. 1 sau 2? Iar am pus bățul pe jos și nu pot să-l ridic. Bine, îl pun aici, facem iar un tort, adunăm bine. Doamne, până am dat. Dăm concurentele sau concurenții la o parte. Și haideți să vedem. Primul arată cam așa. Al doilea cam așa. Hai să vedem care e mai în formă. Interesant. Hai să-l tăiem și pe următorul. Este că roza a câștigat. De ce? Pentru că a rămas o felie întreagă din el și când s-a tăiat perfect. Deci nu s-a fărămițat ca celălalt. Deci așa trebuie. Deci efectiv trebuie să facem și cu celălalt. Bine. Haideți să facem acum un trofeu, să vedem care trofeu este mai bine. Și mai întâi, acum, o să începem pentru cea mai bună prietenă. O să începem cu culoarea roșie. Haideți să-l fărămițăm bine. Bine. Haideți să ne apucăm. Dacă vreți, o să continui această provocare cu nisip kinetic, cu BFF, când o să mai vină pe la mine. Da. Bine. Ar mai trebui
care mici goluri și o să mai pun un pic. Dacă nu mai pică din el, aș pune un pic. Aș vrea să umplu până sus și de aceea, ca să fie drept, o să pun mai mult. Da? Presez. Nu da pe covor. Covorul se ia greu. Bine. Haideți să vedem. Aceste manere îmi incomodează în a tăia. Perfect. Wow. Acum o să presez bine cu degetul. Bine, acum o să adun ceea ce a mai rămas. Și mânerele la fel, n-avem nicio șansă să-i facem din nisip kinetic, pentru că ați observat și voi ce se întâmplă. Dacă v-ați uitat până aici, ați observat. Și... bine. Haideți să-l scoatem. Zici că e închețată. Zici că e închețată. Deci ziceți voi. Cu ce seamănă în momentul acesta? S-a stricat. Wow. Wow. S-a stricat. Bun. O să-l mai pisez o dată și acum îl scot cu adevărat. Bine? Haideți să-i facem și niște mânere. Mânerele... bine? Cam așa am făcut ca să stea și el frumos. Și acum hai să-i fac niște mânere. O să-i fac niște manere des întâlnite, adică nu e ceva rar, foarte rar. Și pentru că e trofeu, o să-i fac altceva, nu o să-i pun ăsta așa. Ăsta o să-i pun ceva de genul așa. Nu. Cazi. Ah, ce idee bună. Ce idee bună a fost ăsta. Haideți să-i fac și aici mânerea asta. Wow. Chiar am inspirație, se pare. Acum îl pun la loc. Îl scot. Și acesta este trofeul nostru momentan. O să-i fac aici o mică platformă unde să stea mai bine făcută. Nu! Bun. O să mă mișc repede și aici o să stea el la un loc micuț, n-are de ce să fie mare. Bine, haideți să-i facem. Hop! Acesta este primul trofeu. Nu prea seamănă. Mi-a venit o idee. Și scriem aici. Opa. Nu cădeți. Ne scriem și noi ceva aici. Cea mai bună prietenă, da? Scriem BFF. B. Nu vrei să scrii, știți cât de greu e. F. Subliniez, ca așa e aici. Altă linie. Pe deasupra. Bag într-un dreptunghi, dacă nu v-ați dat seama. Bine. Nu prea se înțelege, dar... și aici fac o inimioară. Yay! Nu prea se vede, dar... haideți să-i facem și cu acesta. Deci, îl amestecăm și pe acesta bine, iar am pus bățul. Revin după ce l-amestec. Haideți să punem aici, după ce l-am amestecat bine.
Mâine seară o să fac un tutorial pentru orez cu lapte. Da. Aici umplem așa ca să, după aia să putem să-l tăiem, să pară egal. Bine, nu să pară, să fie. Bine, să-ți adun, bine. O să adun acest nisip kinetic, văzut. O să-i fac și lui o bază. O să-i fac o bază mai, nu știu cum să vă spun, sofisticată. Nu, glumesc, o să fie mai rotundă. Cum să fie altă bază. Acum o să-i fac o gaură aici. Și o umflătură aici. Bun. Să scrieți în comentarii care dintre cele două trofee a ieșit mai bine. Hai să-i facem și aici mânere. Hop. Hop. Bun. Parcă la celălalt e și mai bine mânerele. Scriem și aici B, F, F. Scriem aici iar o inimă. Bun. Facem aici niște mânere și bubum. Vă las acum timp să scrieți în comentarii care este mai bun. O să-l tai mai tip acesta roz, pentru că mi se pare interesant să tai ceva. Și din această tăietură se va transforma într-un tort roz. O să vedeți imediat. Bun, am tăiat. Și acum o să vină un tort. Bun, și rezultatul a venit imediat. Este Mickey Mouse. Aici avem urechile. Ochii nu prea se văd, nasul și gura. Nu prea se vede, dar eu zic că e bun așa cum e. Urechile